Dar lui e somn. Da. Se uită la cheile ăla, vezi că îl derutează Bogdan. Vezi că vrea să facă poză, mă. Nu-l filmez, nu-i face. Nu mai are chef. Vezi că trebuie să-i faci la aparatul ăsta. Da? Hai, vrei să-ți văd dinții. Aia, ce cauți la mine? Poftim. Ciuciu.